Bună ziua, domnule Vete, mă auziți? Deci mă auziți, ok. E în regulă atunci, putem începe. Da, verificați cu sunetul că ar trebui să vă meargă. Puteți să verificați sunetul de la microfon. Da, am început, am și început atunci. Ok, vă fac o scurtă prezentare a noastră ca și companie și a ceea ce facem. Eu sunt inginer Ovidiu Florea și de 8 ani de zile ne ocupăm de proiectul SAIP România. Acest proiect SAIP, practic, eu vă aud sigur, domnule Vete. Bine ați venit! Începusem să vă povestesc despre cum am început SAIP. Deci SAIP este o companie de software. Noi producem software pentru ingineri, pentru partea de inginerie și pentru partea de arhitecți. Deci avem software specializate și pentru arhitectură și pentru inginerie. La inginerie ne ramificăm practic și mergem și pentru instalații și mergem și pe partea de structuri. De inginerie, pe partea de programe structurale, să zic așa, pentru structuri. Da, mă auziți? S-a întrerupt. Acum vă aud. Deci avem programe de diferite feluri. Da, asta e ca o scurtă prezentare așa a ceea ce facem. Avem programe pentru toate specialitățile. La partea de construcție avem pentru partea de beton armat, proiectare de beton armat, proiectare de metal, proiectare de structuri din zidărie portantă, de exemplu. Mai avem partea de structuri ce țin de infrastructură, deci aici intră ziduri de sprijin, pereți mulați, podețe dalate. Asta e ca o introducere. Știți ce vreau să vă întreb, domnule Vente? Ce fel de lucrări aveți dumneavoastră în general, în companie? În biroul dumneavoastră? Mă auziți? Da, vă aud. Da, să mai întrerupe, asta e. Da, nicio problemă. Câteodată am încercat să pornesc video și cred că nu mergea internetul iar. Nicio problemă. Și am închis pornul. Deci m-a interesat partea asta cu structurile metalice, ce s-a mai avansat. Deci pe structuri metalice vă arăt că acolo avem noutăți importante. Deci la partea de metal, în acest moment avem tot fluxul de lucru pe metal. Asta ce înseamnă? Înseamnă că acoperim fiecare fază a unui proiect pe metal. De la partea de calcul până la partea de obținere a planșelor de uzinare. Și de calculul nodurilor și verificarea nodurilor. Practic, aici s-a dezvoltat foarte mult în ultima parte a anului trecut și inclusiv la începutul acestui an. S-au dezvoltat foarte mult aceste programe de detaliere pe metal și de calcul și verificare de noduri. Și vă arăt printr-un exemplu simplu tot acest flux de lucru. Să începem, spre exemplu, cu SAIP 3D, care practic este programul de bază pe partea de calcul pe metal. Este programul cu care calculăm orice fel de structură metalică. Vă arăt un exemplu de structură metalică și acea structură o vom duce mai departe în programul de detaliere care se cheamă Strubeam Steel. De exemplu, o să începem cu... O să vă arăt o structură de acest fel. De exemplu, o hală. Spre exemplu, avem această structură metalică. Vedeți aici? Sunt deja niște îmbinări realizate. Aceste îmbinări noi le realizam înainte să avem aceste programe noi și
practic de când s-a dezvoltat acest program, le realizam direct aici în site 3D. Și acestea sunt aplicate automat, deci sunt niște îmbinări automatizate. Și acum le putem folosi, deci aceste îmbinări le putem scoate în format DVG, le putem prelucra mai departe, le putem trimite, toate verificările de noduri sunt disponibile aici în site 3D. Asta puteam să facem și până acum și vă arăt un exemplu de nod. De exemplu, luăm acest nod clasic cu vută, pot să văd detalierea acestui nod. Vedeți, automatizat. Aici programul își dimensionează, noi putem modifica orice de aici, deci putem interveni să modificăm șuruburi dacă vrem, plăcuțe, rigidizări. Da. Putem interveni asupra acestui nod. Calcul, da. Asta este ceea ce puteam să facem până nu de mult. Însă au mai apărut două programe în familia noastră. Primul program fiind Site Connect, care este un program specializat doar de noduri, doar în proiectarea nodurilor. Și vă arăt pe scurt și acest program Site Connect. Practic, noi ce am făcut? Am dezvoltat încă două aplicații care se pot folosi peste și cu acest site 3D. Deci, practic, există o legătură între aceste aplicații. Acum o să instalez ultima versiune pentru acest program de îmbinări, dar se instalează repede. Bun, deci ce se mai poate face în 3D? Deci în 3D ne-am aplicat toate încărcările, avem inclusiv încărcările din vânt. De exemplu, pot vedea o încărcare din vânt. Aici am întrerupt. Da, deci. Acum poate e mai bine. Deci am aplicat și încărcări din vânt la această structură. Se pot verifica și elementele. Vedeți, avem aici 96% partea de rezistență. Vedeți? Deci gradul de solicitare se poate și verifica la aceste elemente. Acum se aude mai bine? Mă auziți un pic mai bine? Mă auziți mai bine, domnule Venta? Acum da. Da, acum am auzit. Perfect. Dar deci, nu știu ce e cu internetul. Da. Da, o să vedem. Dar deci asta e, aici vă arătam că am optimizat structura, deci sunt profilele cât se poate de aproape de 100%. Deci aici am vrut să arăt că în Site 3D ne putem și optimiza modelul, să obținem profilele cât mai, să zic, eficiente din punct de vedere al secțiunii și al consumului. Bun, și această hală se poate trimite mai departe în programul de detaliere. Și asta se face prin acest Beam Server Center. Deci, practic, transmite modelul în cloud și îl preluăm din cloud. Aici vedeți că avem hală detaliere, i-am dat un nume și dacă îi dau aici Export Forces, îmi exportă și eforturile din noduri mai departe. Okay. Programul de detaliere. Și dacă dau accept aici, acum nu o să-i dau, dar dacă îi dau accept, îmi va urca pe cloud, deci aici o să-mi arate, vedeți aici Ovidiu, că am aici proiectul la care se lucrează faptul că sunt conectat pe cloud și userul meu. Și aici dacă îi dau accept... atunci modelele ar fi salvate în cloud? Sau da, deci sunt salvate și în cloud și local. Deci programul le salvează și pe local, pe hard disk-ul nostru și în cloud. Și noi, practic, noi le preluăm din cloud. Deci acest proiect, această hală detaliere, eu pot să o preiau mai departe în cloud și este acest proiect. Vă și deschid acum proiectul pe care l-am transmis mai departe în cloud. Acesta este proiectul. Practic, hala noastră din 3D s-a transferat în acest fel în programul de detaliere. Vedeți? Și aici, în programul de detaliere, putem să ne creăm, să ne finalizăm structura metalică. Asta înseamnă că ne putem crea noduri,
Aici va trebui să ne creăm noduri noi, nu le putem folosi pe cele din 3D, pentru că aceste noduri sunt generate automat aici în acest program. Okay. Noi avem un program dedicat pentru noduri în Strubeam Steel și în familia Sipe, se cheamă Sipe Connect și în Strubeam Steel avem, vedeți aici o conexiune, o icoană cu o conexiune. Da. Și aici pot să mă duc și să-mi creez o îmbinare. De exemplu, vreau să-mi creez aici să zicem, la coamă, aș vrea să-mi creez o îmbinare. Vedeți? Și îmi vine, de exemplu, deci îmi arată, aici am intrat deja în interfața de Sipe Connect și aici pot să-mi creez această îmbinare. Pot să-mi creez o plăcuță și să-mi o calculez. Vuta care era în 3D, de ce nu mai apare? Vuta trebuie făcută, deci trebuie introdusă aici, vuta. Da, deci se introduce încă o dată vuta. Da, se introduce încă o dată vuta direct în Sipe Connect. Parcă am văzut că aveați și un montant de-a lungul halei asta din mijloc. Nu conta untirea. Unde anume? Ce lega coama cu coama. Ok. Acestea, nu? Da. Aici în mijloc, de exemplu, dacă se poate introduce pentru calculul nodului și elementul respectiv sau se face doar într-un plan. Nu, se poate face. Se poate face complet. Deci se poate face un nod, de exemplu, format din mai multe elemente. Ok. Deci pot să-mi aleg 3-4 elemente. Să zicem, vă arăt aici, că aici avem 4 elemente, să zicem, și le pot aduce pe toate, vedeți? Și aici mi le pot rezolva. Deci se face rapid o astfel. Ok, și la asta s-ar putea mai adăuga și contramultirile? Da, cum să nu? Da, sigur că da. Sigur că da. Ok. Vă pot arăta, știți ce aș vrea să vă arăt? Vă arăt un exemplu, că aici vă pot arăta cum se face o îmbinare, că nu e complicat, dar pot să vă arăt și niște exemple gata făcute cu noduri, cu diferite tipuri de noduri. Deci aici, în mod normal, haideți să vă arăt un pic modul de lucru a acestor îmbinări, cum le realizăm și cum le calculăm. Bine, pe acest exemplu, că e un exemplu care merge destul de repede. Deci, în prima fază ne creăm un plan de referință. De ce ne creăm acest plan de referință? Ca să ne urcăm un pic stâlpul. De exemplu, putem să-l urcăm mai mult stâlpul sau să coborâm grinda aceasta. În acest exemplu pot să urc puțin stâlpul acesta pe 1 ca să se îmbine frumos elementele. Și o să fac așa, o să introduc pe Z o valoare. I-am introdus prea mult, 200 să zicem. Vedeți, și am urcat așa. E bine, e deja bine. Deci eu aș vrea să-mi prelungesc pe 1 să se intersecteze cu acest plan de referință. Da. Și asta e primul pas. Deci mi-am creat un plan, după care merg la ajustarea. Da. Și aici arăt pe 1, vreau să ajustez de planul plane 1. Vedeți, și îmi ridică. Deci tot are o logică și o să vedeți că odată ce vă obișnuiți să vă creați nodurile, o să meargă repede și le puteți și salva, vă puteți crea o bibliotecă de noduri, vedeți aici export, import, putem să folosim mai multe. Și aici să vă arăt un pic cum facem, de exemplu, un plate. Vedeți că V2 momentan îmi intră în axul lui P1. Eu aș vrea să-mi pun un end plate la V2 și să mi se oprească la intersecția cu profilul P1. Și atunci pun un end plate și la end plate aleg V2 să mi se ducă cu P1. Vedeți? Și deja mi oprește profilul, îmi pune plăcuța, aleg materialul, aleg grosimea, 15, să zicem, milimetri. Aș putea să mă duc în sus și în jos, să zicem cu poate cu 10, ca să avem loc și de sudură. Cu 10, ok. În lateral poate tot cu un 10. Așa, cu un 10. În laterale cu mai mult pot să vin până la fața profilului, stâlpului, 50. Bun, și vedeți că aproape o îmbinare este gata. Aici mai trebuie să-i punem șuruburile.
La șuruburi putem pune 50 minus 50, să zicem. Deci aici îi dăm noi coordonatele, avem primul șurub în zona asta. Adăugăm, să zicem, minus 50 cu 50, punem toate combinațiile de 50 cu 50. Le pot duce și mai în exterior, asta e doar ca exemplu. Minus 50, minus 50. Să zicem, da, evident, le putem duce mai sus, putem să punem mai multe. Efectiv, de a introduce grup de șuruburi nu se poate dintr-o bucată, doar bucată cu bucată șuruburi, nu? Există și un generator aici, deci se poate. Putem folosi, okay. Da, putem folosi un generator. Da, aici fiecare cum preferă, să zic așa. Înțeles. Da, deci aici... De exemplu, dacă la asta am dorit să adăugăm o vută, da, se poate adăuga o vută, 100%. Putem să mergem la plate, aici. Da. Și vom spune aici materialul, S235, cu o grosime de 15. Și va trebui să fie o vută, deci va trebui să fie un plate care să vină înclinat și un plate care să vină perpendicular la acel plate. Și putem să punem atașat cărui profil, putem să punem un plate atașat la V2. Deja mi-apare, doar că trebuie la partea superioară și trebuie să zicem la partea inferioară. Exact. Vedeți? Și aici pot să, deci de aici reglez, pot să vin cu minus 50, de fapt aici e cu plus, să coboare, să vină așa cumva și aici pot să-i dau pe X, pe Y valorile, deci cât să se ducă efectiv. Știți? De aici se reglează, se reglează tot. Înțeles. Deci pot să vin la față, să zic 150, verific aici și îi dau o lungime cât să fie pe X, pe Y și, de exemplu, pot să-i dau, să zicem, pe X să vină mai mult și să se ducă pe... Dau așa un exemplu, sigur că aici se reglează, trebuie să vedem un pic cum vine acea vută, exact, dar ideea este că se poate pune. Și se dă și o înclinație, aici putem să-i dăm o înclinație de 0 grade aici. Asta e... Ar trebui să fie o înclinație pe aici în funcție de Z se ia. Ok. Aici sunt mai multe feluri de a le alege. Dar vă zic, se poate. Da, okay. Deci se confecționează, să zic așa, știți? Se alege și se lucrează la ea. Deci se poate pune fără nicio problemă, se sudează. Ce vreau să vă arăt aici, putem să mergem și cu suduri, deci să sudăm automat acest profil de plăcuțe. Vedeți, aici am sudat inima și apare. Da, putem să mai facem un end plate și la grinzile acestea secundare. Tot așa. Și, de exemplu, pe grinzile secundare s-ar putea face gen shear plate, așa legat de inimă? Da, sigur. Ziceți de un cornier, nu? Care să se pună. Ceva de genul, da. Da, se poate face. Cum să nu? Deci aici se poate pune, se poate ajusta cum vrem noi. Mai departe. Ok. Și să vedem acum, să vă arăt un calcul, dacă am luat doar această îmbinare, pot să intru în modul de analiză și observați că aici la analiză, dacă merg la load cases, îmi apar deja load case-urile aduse din 3D. Ok. Și are interfață și cu alt program de calcul sau doar cu programul Site? Este un program complet independent, acest Site Connect. Deci eu aici vă arăt programul Site Connect, ca și cum ar fi un program independent. Îl puteți folosi și ca un program independent, Site Connect.
Dar cu Site 3D lucrează direct, la modul direct. Își preia automat toate cazurile de încărcare și toate eforturile. Și vedeți la loads pot să văd exact ce eforturi am în fiecare. Da. Și practic nu mai trebuie să mai adaug eforturi. Adică nu mai trebuie să mai adaug toate cazurile de încărcare, că mi le ia el automat. Și mai departe facem o analiză, un analyze, și el îmi face analiza acestui nod. Bine zice că o parte nu e legată și... Da, exact. E mecanism, că nu e mecanism, da, că nu e... da, pentru că avem aceste greens. Da, dacă le punem un end plate, să zicem... Puneți un end plate ușor, ca să fie. Da, că se pot pune și corniere, fără nicio problemă. Numai că la corniere trebuie pus cornierul sudat, puse șuruburile, e un pic mai mult acolo. Dar aici, dacă intrăm la end plate și spunem V3 să se conecteze de P1, cu o plăcuță de, să zic tot, de 15, să mergem un pic în exterior cu ea, poate 15, așa, cu 15 și 15 peste tot. Nu mai se pune că aici, așa. Bun, și la fel și în partea cealaltă o să fac la fel. Vedeți că există un buton de copy. Deci pot să vin și să copiez, ca să nu mai introduc aceleași date. Da, și aici aleg V1 și îmi păstrează toate proprietățile. Deci o să folosiți mult copy, duplicate-ul acesta, sau copy-ul, ca să vă faceți mai repede, știți, îmbinarea, o salvați. Aici putem să introducem șuruburile. Punem aici la 25 și da, la 25 cred că merge așa. Eu folosesc mai mult partea asta, că mi se pare că e foarte rapid oricum. Dacă știm exact cât să venim, e rapidă. Avem aici copii la fel, deci putem merge cu copy. Și aici luăm ce alte variante, minus 25 cu 25 și minus 25 minus 25. Și le vom suda și aici. Avem welds direct în... deci avem direct opțiunea de welds și la front 2 la fel vom face. Punem și sudurile. Ok. Și trebuie să date și la front 2 șuruburile, nu, că știe că e vis-a-vis un alt element, nu? Da. Da, aici, deci aici pot să schimb diametru, că e cam mare totuși. La șuruburi punem un 12, să zicem, și la front 2 la fel. Puteți să puneți proprietățile dacă vreți să vă introduceți manual, dacă nu puneți direct. Ok, și avem un gen de îmbinare, să zic, care se poate face rapid, se poate analiza, facem analiză și să vă mai zic între timp ce s-ar mai putea face. Deci, practic, acest Strubeam Steel are deja integrat Site Connect, vă ziceam, modul acesta de îmbinări. Însă acest program este și independent. Asta vreau să vă țin. Deci el se poate folosi și complet independent. Aveți un nod nou, vreți să vi-l faceți, vă adăugați încărcările, cazurile de încărcare. Este și la liber, să zic așa. Nu e legat strict de Strubeam Steel. Ok, și aici până se analizează structura, o să vă mai arăt în Strubeam Steel un exemplu. Ok. Ceva nu-i convine. Da. Dar, în orice caz, aici
e de analizat. Dar haideți să vă arăt un proiect realizat, un exemplu. Ok. Aici vreau să vă arăt cum faceți combinări, cum vă creați îmbinările. Evident că sunt situații când ceva trebuie verificat aici. Într-un anumit caz apare mecanism. Dar să vă arăt un exemplu gata făcut în Strubim Steel. E un exemplu interesant care l-am primit nu de mult de la unul din inginerii care lucrează în acest program. Că aici vă pot arăta și îmbinări și mai, să zic, și mai deosebite. Poate fi vorba și de o structură metalică mai complexă, poate fi vorba de, să zicem aici vorbim de o structură de acest fel, unde sunt foarte multe tipuri de îmbinări și vă ziceam, spuneați dumneavoastră de un tip mai complex de îmbinări. Dar aici dacă intrăm și edităm această îmbinare, de exemplu, observați aici câte practic e formată din mult mai multe elemente, sunt niște corniere aici prinse. Și e să gestioneze și profilele cu părere subțire atunci. Nu subțiri, scuze, profilele tubulare. Da. Asta. Da, exact. Da, aici avem un profil tubular. Dacă intrăm la partea de analiză, cred că s-a și făcut analiza. Dacă nu s-a făcut, o facem noi acum. Să vedeți un pic și rezultatele. Cred că o să meargă repede. Deci la o astfel de îmbinare puteți să vă verificați absolut orice fel de element care intră în îmbinare. Vedeți exact cât de solicitate sunt plăcuțele sau șuruburile, sudurile. Este totul practic transparent. La un astfel de proiect verificați tot și țineți sub control o astfel de structură. Și practic detalierea va fi de fapt rezultatul final al acestor verificări și al modelului 3D. Ok. Este un avantaj că totul practic este un flux, că aici vorbeam de fluxul de lucru. Practic totul este într-un flux și mergând pe acest flux nu avem cum să greșim ceva sau să ne lipsească ceva, pentru că totul e controlat la nivel de îmbinări, la nivel de detalii. O să vă arăt imediat cum faceți acea numerotare, acel numbering și cum vă scoateți efectiv planșele. Ok. Acela e pasul următor. După ce ne-am creat aceste îmbinări, dar vreau să vă zic și la îmbinări, pot fi copiate îmbinările, pot fi aplicate, pot fi grupate, adică dacă, de exemplu, avem la turnul ăsta, cum ar fi pe înălțime, să se repete nodul, aplicați direct îmbinarea, gata. Se poate aplica direct îmbinarea. Da. Okay. Adică facem, noi o să vedeți, faceți câteva tipuri de îmbinări după care le puteți aplica într-un proiect unde se repetă. Nu trebuie la fiecare nod făcut de la zero îmbinarea. Da. E bine atunci. Da, și o să avem imediat și rezultatele acestei îmbinări. Da, și practic când veți scoate partea desenată, partea de planșă, puteți să scoateți direct din program și să salvați în PDF. Deci nu mai trebuie trecut printr-un program de desen să vă pregătiți planșele. Și acesta e un aspect. De exemplu, la acest proiect așa s-a lucrat, s-a scos direct în PDF. Știți că înainte stătea mult la cotări, înainte sau acum ceva vreme se aducea totul în DVG, se lucra acolo și se scotea totul din DVG. Însă nu mai este nevoie de asta, se poate scoate direct în PDF din program. Ok, aici sunt mai multe cazuri. Da, aici sunt mai multe verificări, că este practic un model ceva mai complex. Mă rog, are mai multe
cazuri de încărcare, de asta și durează un pic mai mult, însă... Nu e problemă. Dacă aveți întrebări aici, până acum... Zice ceva de OpenSea, da. Că ar avea interfață cu OpenSea. Da, așa este. Așa este. Motorul de calcul este cel de la OpenSeas. Ok. Da, a fost ales acest motor de calcul având cele mai mari posibilități și fiind foarte dezvoltat. Practic este cel din California, de la Berkeley, de la Universitatea Berkeley, da, și s-a mers pe acest engine, pe acest motor mai departe. Practic toate programele noastre folosesc acest OpenSeas. Ok. În principiu, Connect-ul, momentan Site Connect folosește acest OpenSeas, pe viitor se va folosi și mai mult, adică în toate aplicațiile pe care le vom dezvolta noi se vrea să se folosească acest motor de calcul. Și efectiv atunci să înțeleg dacă ar fi să fac calculul structural în alt program, atunci pot să introduc în Site Connect structura, să desenez, în Strubbing, nu scuzați. Da. Structura cu elementele, doar că trebuie să lucrez de la zero, că nu s-ar scoate ca aici. Da, exact. Ca pe fluxul dumneavoastră. Da, exact. O să vă arăt o altă îmbinare care merge mai repede, bine, ca să... Nu e nicio problemă. Deci puteți să folosiți doar, dacă doriți, puteți să faceți structura doar în Strubbing stil, doar că trebuie să vă introduceți în acest caz manual. Să știți ce profile folosiți, le introduceți, da, și vă puneți îmbinările. Vă faceți îmbinările. Deci Strubbing stil poate fi folosit și independent. Complet independent. Toate programele pot fi folosite și independent, nu sunt condiționate de altceva, pentru că noi, de exemplu, la Strubbing stil, vedeți aici că avem posibilitatea să ne introducem axe, introducem plăcuțe, profile, suduri, deci putem folosi independent. Toate, ok. Da. Să vă arăt o îmbinare mai simpluță, care să se încarce mai ușor. De exemplu, avem aici o îmbinare de acest fel. Asta, dacă țin bine minte, este și calculată deja sau se calculează ușor? Știu că se calculează ușor. Da, asta aici este. Apare că e calculat. Da. Și vedeți, așa apare. Deci apare... apare cu culoare verde, dacă e ok sau... Da, exact. Și vă puteți roti, puteți să intrați să vedeți von Mises, partea de tensiuni von Mises. Da. Vă puteți scoate breviarele de calcul. De exemplu, dacă aici la DC check, așa cum era setat înainte, da. De exemplu, să zicem, dacă un element nu rezistă, numai elementul respectiv este cu roșu sau totul? Numai elementul respectiv. Ok, atunci se poate vedea instant cu ce ar fi problema. Exact. Putem vedea imediat și un detaliu. Deci vedeți, orice nod are și... Vedeți, avem posibilitatea să vedem și un detaliu de execuție. În 3D se pot cota aceste elemente. Aici intru deja în zona de desen. Uitați, de exemplu, aici pot să duc o cotă, mi-am scos cota. Pot să-mi teguiesc, adică pot să zic, pot să-mi pun pe desen oare ce găuri avem aici. Tagul acesta e foarte util, că practic ne scoate, tagul ne scoate în exterior ceea ce ne interesează. Putem să adăugăm și text, și aici la text pot să zic vedere laterală, de exemplu, scara, nu știu cât. Deci pot să-mi și adaug text, cum vreau eu. De asta zic, nu mai aveți nevoie de un program de desen. Vă faceți totul aici. Vă puteți face totul, absolut totul vă puteți face aici. Și în final să vă arăt un pic și planșele, cum s-au extras. Vedeți aici că putem folosi și layere, deci totul e colorat și vedeți aici în stânga jos pe culori. Da,
ce culoare am văzut acolo. Da. Și dacă scoatem, să vă arăt un pic partea de desen, se pot scoate vederi, se pot face secțiuni. Deci, practic, în momentul în care avem tot 3D-ul, cu toate profilele și cu toate îmbinările, noi putem deja să scoatem exact, practic să scoatem tot. În assembly-uri, vedeți aici avem parturi, assembly-uri, joints și model views. Practic, noi ne construim aceste planșe, le construim și le pregătim pentru plotare. Dar, vă zic, orice fel de detaliu vrem în plus, putem lucra direct din 3D. Asta e un avantaj mare, pentru că în felul acesta noi nu desenăm nimic de mână, nu desenăm nimic în formă de linie sau de... Practic ne extragem conținutul din 3D. Și atunci nici nu se poate greși și nici nu există surprize. Da. Încărcăm puțin partea de desen și practic acum se generează toate planșele. Asta, sigur, se generează toate aceste planșe după ce s-a făcut acest numbering, dar aici în acest model s-a făcut numbering-ul. Ok. Aici ar fi o întrebare. Vă rog. Gen desenele de montaj. Da. Că poți face piese, ansamble și noduri. Da. Și cum s-ar monta structura? Ar veni din model views ăsta sau cum? Da, exact. Exact. Deci în model views este tot ansamblu, tot... Am înțeles. Deci în model views e ca și cum luăm un fel de master plan al acestui proiect. Clar, este exact ce spuneți dumneavoastră, că avem nevoie de un plan unde să avem tot. Deci aici avem... Ansamblu, un montaj de ansamblu, da. Da, și aici avem toate AS-urile, toate assembly-urile, tipul de conexiuni este pe type 51, type 52. Ok, și astea vă trimit... Desen planșa asta ar face automat, să înțeleg, sau ar trebui prelucrat? Nu, deci planșa asta, aici s-au folosit aceste etichete, aceste taguri. Am înțeles. Dar merge foarte repede, deci aici pot să vă zic... Am văzut că dați click instant și... Deci aici dacă merg pe... Preia informație. Da, exact. Da, deci asta e important, că preia informația din vedere. Deci aici am să zic AS61, pot să-mi scot. Deci se fac rapid aceste detalii, se scot. Și avem vederile în plan. Deci tot ce vedeți aici s-a scos de aici din 3D Scene Insert Predefined Views. Și vedeți că la Predefined Views se scot vederile. Da, se scot vederile, se scot axele, se lucrează direct pe axe. Ok, puteți să mă arătați un desen pentru o piesă sau sigur. ansamblu? Da. Deci piesele sunt la, de exemplu, PL1, să zicem. E un plate 1, e acel guseu. Da, deci se poate. Și cotarea asta se face manuală sau automată? Cotarea se face și. Deci se poate face și manuală și automată. Depinde cum alegem. Da. Deci, vedeți aici parturi, aici avem un part. Da. Aici avem AS-uri care sunt semnele. Și deci aici zice piesa, lungimea, da? Ok, și la part, mă scuzați, de exemplu, ăsta care...
La piesă ar zice în ce ansamblu trebuie introdus? Da. Deci la piesă vă referiți aici la PL, să zic. Da, la planșele de piese mă refer. Nu zice aici efectiv unde, dar zice la assembly de fapt, acolo apar. Deci apare unde se include 30, din zona mai mare, adică din zona respectivă apare. Știți ce zic? Deci practic plăcuța sau mă rog, piesa e un plan de piesă, efectiv cu cote și cu secțiuni. Da, asta e pentru piesă, pentru debitarea ei. Da, dar în assembly apar și piesele. Vedeți, avem partul și dacă am avea o piesă pe undeva ar apărea. Dacă ar mai fi ceva în plus, atunci ar arăta și elementele. De exemplu, cum e aici. Da. Vedeți că e PL34, vedeți? Aha. Deci apare, deci în zona de part sau de assembly apar și piesele cu PL. Ok. Da, și să vă arăt ceva. Puteți să faceți secțiuni. Deci dumneavoastră când vă practic lucrați cu elementul respectiv cum vreți dumneavoastră. Vă puteți face secțiuni, de exemplu, pot să-mi duc o secțiune de aici până aici, să zicem. Cu vedere, să zic așa, în dreapta. Da, deci pot să-mi creez noi secțiuni. Aha. Am înțeles. Pe care, sigur, secțiune pe care o voi prelucra dacă vreau. Sau... Da, și în final, tot ce vedeți în stânga sunt planșe. Planșele. Da, și în final pot să plătesc totul, am aici un buton de print și pot să scot totul în format PDF, DVG sau se poate exporta modelul în IFC dacă vrem, se poate trimite către mașini cu comandă numerică în DSTV, în formatul acela pentru prelucrare. Da. Se pot pune și indicatori pe planșe și de toate. Exact. Se importă indicatorul și se adaugă pur și simplu. Și vedeți aici că sunt toate piesele. Toate piesele. Toate piesele odată. Da, deci se pot scoate toate odată. Și aici avem formatul DVG sau PDF. PDF sau ce o fi. Exact, ce o fi. Exact, aici s-au încărcat toate. Vedeți PDF, DXF, DVG. Și... Și aici sunt absolut toate. Ok. Da? Dacă apar aici with incidents, mă rog, acolo trebuie văzut. Poate nu s-a făcut calculul de nod acolo sau... Dar, în general, trebuie să apară cu corect. Deci aici sunt unele și cu incidente și corecte, dar acolo rămâne de văzut. Dacă nu s-a făcut un calcul, s-a copiat direct, să zicem, un nod, nu s-a mai calculat, poate să apară incidente că nu s-a terminat acea îmbinare de calculat. Asta ca să știți. Dar, în general, statusul e corect când sunt pregătite. Da, și asta e finalitatea. Parturile acestea le puteți pune în program de aici din Tables, puteți insera. Aici puteți, de fapt, să vă faceți un inclusiv scenariul. Puteți să-l faceți de aici. Deci puteți să vă faceți scenariul direct dintr-un tabel. Dintr-un table. Și aici la predefinite, la tabele predefinite, vedeți, aveți un table of assembly parts. Dau accept. Și vedeți, dacă îmi pun aici, e acest... Deci, practic, el știe să-mi citească
ce assembly am în... Piețele și greutatea. Da, da, okay. Da, și îmi pune... Pe tabelele astea se pot prelucra să fie cu scriere în română sau ceva, presupun. Da, sigur. Hai să intră aici la editare. Deci putem să le edităm fără nicio problemă. Deci așa arată. Așa arată. Vedeți? Și se pot genera și alte tabele dacă e nevoie? De exemplu, extras de laminate, de exemplu. Adică se poate schimba. Da. Ok, bine. Da. Da, deci aici aveți o libertate 100% să interveniți. Deci, și s-ar putea realiza și alte tabele decât astea predefinite cum aș dori eu? Da, sigur. Cum să nu? Păi da, când intrați aici la Tables, aveți fie predefinite, fie vă faceți un tabel nou. Și la tabel nou vă creați exact câte rânduri, cum să vi le combinați. Deci puteți să folosiți și așa. Aveți libertatea să vă faceți. Ok. Mulțumesc mult pentru prezentare. Cu plăcere. Vă o să vă trimit un e-mail cu instalările. Puteți să folosiți toate programele în modul de evaluare. Ok. 30 de zile aveți timp la toate programele bine. Să le folosiți. Mulțumesc. Și eu vă mulțumesc. Eventual puteți să treceți și în mail și o sumă cât ar costa programele? Da, pe partea de metal, deci pe fluxul acesta de metal sau și cu fluxul de metal v-ar interesa. Ok. Și cât ar fi separat doar Strubim stilul ăsta. Ok. Dacă nu e chiar și cu Site 3D. Asta m-ar interesa. Ok. Deci unul pe tot fluxul complet și unul doar pe partea de detaliere. Dacă puteți să-mi dați detalierea cu tot cu noduri, să vă pun, așa e detalierea. Da, exact. Da, că veți avea nevoie de acele noduri să le calculați. Exact. Bine, domnul Laurent. Mulțumesc. Și eu. O zi bună. Mă scuzați, numai bine, o zi bună, numai bine, la revedere. Toate cele bune.